Bună, sunt Bădăză și astăzi facem ceva mai special, un joc nou, Robo 95, din câte vedeți. Nu așa e titlul original, dar mă rog. Am jucat full version, 40 de levele, mă rog, mai după. Ok, deci e un joc nou, sper să vă placă. Am văzut că la celălalt episod s-au strâns like-uri, dar un lucru totuși e de precizat. Hai să începem jocul ca să nu vă plictisiți de timp ce vorbesc eu. Start. S-au strâns like-uri, dar totuși un lucru este de neglijat. Eu am jucat un pic asta pentru test și e un joc chiar interesant. Am jucat jocul un pic, așa. Am văzut că s-au strâns like-uri. Drept. Dar eu vreau să fac jocul pe levele. Pentru că n-ai tutorial. Ok. Vreau să fac jocuri pe levele ca să le mai termin. Neavând nu știu cum să spun. Neavând posibilitatea să filmez mai mult, mă limitez la mai multe episoade pe zi. N-am altceva ce face. În fine. Sper să vă placă jocul ăsta. Nu este cine știe ce, dar mie mi-a plăcut foarte mult și încă îmi place jocul Little Big Planet. Și am zis că poate găsești ceva în stilul lui. Asta e ceva în genul, nu este Little Big Planet, dar... Stați puțin. Da, chiar e un joc interesant. Și am zis de ce nu. Adică... A mai fost... Ăsta a fost original prima alegerea mea pentru primul video de pe YouTube, care am vrut să o fac pe celălalt canal, dar nu știu de ce nu am făcut-o. Nu am postat niciun video nu am cu jocul ăsta. Ăsta cred că e singurul video al meu care l-am făcut cu jocul acesta. Aparent așa trebuie. Mă rog. Cum o să pot? O să încerc să obțin jocul Little Big Planet ca să îl jucăm, să fac serie la el, pentru că e un joc foarte fain. Datorită lui, eu am decis să fac serie cu jocul ăsta, cum am spus înainte. Stai. Deci am făcut deja 3 levele și 3 minute. Cred că în câteva episoade îl putem termina. Am înțeles că nu e un joc foarte lung. Dacă scrie full version, o să mă interesez eu ce-i full version. Mă rog. Ba. Flasfat. Asta de timp. Așa. Nu știu exact ce face aia, eu încă nou la joc. Îți oprește timpul. Nu e jocul. Nu durează așa mult. Nu durează așa de mult un level. Ați văzut că deja nu știu, nu mai știu eu la ce dăsa suntem. E un joc destul de ușor. Time, power, 4 din 10, mă rog. Totuși e un joc interesant. Am mai spus asta de multe ori pentru că chiar nu e cum am mai spus.
Nu este o grozăvie, o să reiau un pic ce tot spuneam. Nu este o grozăvie. Așa. E interesant. Tot iau ce spun pentru că eu nu știu dacă joc în momentul ăsta levelele sau tutorialul din moment ce tot arată. Mă rog, am altă idee. Gata. Nu a fost așa greu. Mă rog. 1. Deci așa vine. Aha. Nu știu exact dacă eu joc tutorialul sau levelele. Cred că levelele. Acum am obținut 3 stele la toate. Și new record. Rog. Bonus time. Power 7 din 16. În fine. Next tutorial. Dacă vedeți ce scrie, mi se pare că este tutorial. Nu sunt levelele, tutorial, așa mi se pare. Pentru că e chiar culmea puțin. Oh, fuck. Restart. O să verific după, că nu-mi dau seama. Eu sper totuși că... Ia. Cred că facem levelele. Adică n-are cum să fie tutorialul așa lung. Ar fi culmea. Da. Log. Pun pauză și revin după ce ne-am întors. Deci așa trebuie să facem. Gata, am câștigat. Am pus pauză pentru că până treceam de la că tot îi dădeam restart. Până treceam, na. Tot 7 din 18 de data asta. Next. Din moment și aici îmi zice că e a 5-a versiune. Mi se pare totuși că dacă e a 5-a versiune au fost și levelele 1 și 2. Stai. Stai, are timp. Hai să luăm bonusul de timp. Oh, serios. Să luăm asta. Sari. Scuzați.
E totuși puțin complicat. Risc de asta cele 15 minute pentru că e un joc scurt. Cred că o să-l terminăm repede. Nu mă las de celelalte serii. Trebuie să fac... Nu știu. Stați să gândesc un pic. Resum. Ok. Salt. Îl tragem, venim aici, sărim. Încă mai am 4 minute. Totuși trebuie să recunosc. La timp l-am făcut. N-am prea ce pun next. Mai jucam un level și după aia închei filmarea și încep. O să postez astăzi că mă străduiesc să fac tot jocul. Nu mă străduiesc să îl termin. De fapt, ba da. Și știu că m-am îlbăit iară, dar vreau să... Am greșit. Fac... Scuzați. Scuzați pentru că se mai întâmplă să mai înjur așa. Dar... Vreau să termin tot jocul ăsta pentru că de câte am înțeles e foarte scurt. Adică... Nu știu cât. Am văzut că e scurt, dar nu știu exact. Bine, și cel la care m-am uitat avea vreo 34-35 de minute, dar totuși. Ha. La cealaltă era numărătoarea inversă, aici e... Luăm asta. Da, hai să luăm și celălalt. Ok. Aici trebuie să facem o mică chestie. Și chestia aia trebuie să o facem din cealaltă parte. Da. Așa. Până acum am obținut numai 3 stele, mă bucur. Deci, sper că v-a plăcut acest joc. Dacă vă place și vreți să continuăm această serie, mă rog, o să terminăm repede. Uitați, vedeți ce spuneam, erau tutoriale, ăla a fost nivelul 1 și ăsta e 2. Dacă vreți să continuăm această serie, lăsați like. Noi ne vedem data viitoare.